Hola amigos, para hispanohablantes, active el botón de subtítulos para este video. Hello guys, for English speakers, activate the subtitle button for this video. Domnule ministru, domnule primar general, doamnă sau domnule primar de sector, domnule director general al STB, doamnă director general al Metrorex. Vreau să vă prezint proiectul imposibil pentru București, dar care reprezintă singura soluție pentru fluentizarea traficului din București, cu efect în eficientizarea companiilor de transport. Spun că e proiectul imposibil pentru că pentru realizarea acestui proiect este necesar consens între toți cei pe care v-am invitat să analizați această soluție, ceea ce pare o utopie. Cultura și istoria românească rare ori au arătat consens între politicieni și factorii de decizie. Nu trebuie să spun nimănui, nu este un secret pentru nimeni că traficul din București este un coșmar și se degradează tot mai mult de la un an la altul. Bucureștiul are al doilea cel mai aglomerat trafic din lume, este depășit doar de Bogota, capitala Columbiei. Bucureștiul este pe locul al doilea în lume la aglomerația de pe șosele. Locuitorii capitalei au petrecut în 2022 4 zile și jumătate bară la bară în trafic. Potrivit unui studiu recent citat de Financial Times, Bucureștiul este depășit doar de Bogota, capitala Columbiei. Niciun alt oraș european nu se află în top 10. Un bucureștean care a parcurs anul trecut zilnic 10 km la orele de vârf a pierdut în trafic în medie 107 ore din cauza aglomerației. Sunt rezultatele unui studiu realizat de o companie de navigație auto și citat de curând de Financial Times. Asta clasează Bucureștiul pe locul 2 în lume la aglomerația rutieră. Prima poziție este ocupată de Bogota, capitala Columbiei. În top nu sunt alte orașe europene, cu excepția Istanbulului. Pentru ca bucureștenii să-și lase mașinile acasă, trebuie să știe că autobuzele sau tramvaiele oferă condiții decente de călătorie și circulă după un program bine stabilit, ceea ce, deocamdată, nu se întâmplă. Bucureștiul a fost construit și desenat în anii de glorie când buletinul de București era un vis pentru mulți, la fel cum era și cartela de benzină. Tot un vis era și autoturismul. Toți românii visau să aibă un autoturism pe care îl plăteau cu 3-5 ani în avans. Astăzi, visul a devenit realitate. Din mass media am aflat că în București și Ilfov există aproape 1,8 milioane de vehicule înmatriculate, ceea ce arată o dezvoltare continuă în dauna calității vieții. Dar cum sunt foarte riguros în ceea ce fac, am căutat date mai relevante și am găsit statisticile INSE, care arată că în București, la 31 decembrie 2022, erau înmatriculate 1.502.930 de vehicule și în Ilfov 253.125. În total, 1.756.055 de vehicule, plus multe altele care tranzitează zilnic capitala. Asta înseamnă că există aproximativ un vehicul care tranzitează zilnic Bucureștiul pentru fiecare locuitor al capitalei. Capitala e blocată, sufocată de noxe, cu costuri imense pentru toți rezidenții ei. Timpul costă bani, combustibilul ars fără rost în ambuteiaje costă bani, combustibilul ars mai înseamnă și poluare, poluarea înseamnă afecțiuni respiratorii și boli cronice, blocajele înseamnă nervi, irascibilitate și accidente, iar accidentele costă 3% din PIB, conform OMS. Aceleași statistici INSE ne dezvăluie catastrofa pe care o trăim prin numărul accidentelor cu consecințe grave. Numai în București, în ultimii 6 ani, au murit 352 de persoane, iar alte 22.699 au fost grav rănite, mai mult decât populația multor municipii din provincie. Mai mult decât la colectiv. Vă dau aceste cifre în ideea că într-o zi cineva va pune întrebări. Ăsta e rezultatul unor politici ineficiente, al nepăsării sau incompetenței. România nu are un departament de siguranță rutieră, iar cei care conduc serviciile de poliție rutieră par să fie veniți de curând pe această planetă și sunt repetenți la capitolul fluiditate și siguranță rutieră. În Primăria Generală există o direcție de circulație care ar trebui mai degrabă să se numească Direcția Ambuteiaj. După zeci de corespondențe cu memorii Poliției Române, unde am primit răspunsuri tembele, am abordat universitățile și facultățile tehnice pentru a afla unde este problema. Cum construcția de drumuri se face prima dată în planșă, de arhitecți și ingineri, am început să caut și să analizez unde este problema. Am găsit lucrări de curs semnate de profesori, doctori ingineri, profesori, doctori arhitecți, conferențiari, lectori și asistenți,
care predau soluții ce reprezintă monumente de incompetență. Și am văzut și proiecte finalizate care au fost semnate de aceste persoane, de la care te aștepți să obții soluții corecte. Un fost președinte afirma că școala românească scoate tâmpiți și a fost taxat pentru această remarcă, doar că rezultatele le întâlnim pretutindeni. Domnule ministru, mai trag un semnal de alarmă. Vedeți nodurile rutiere de pe A0. Sunt adevărate bombe de siguranță rutieră. Cât despre fluență, veți vedea ce probleme provoacă nodurile trifoi. Pe blogul meu la pagina Autostrăzi veți găsi problemele semnalate. Toate țările cu preocupări în fluența și siguranța traficului au renunțat la nodurile trifoi cu costuri semnificative, dar cu rezultate eficiente pentru trafic. Revenim la București. În acest moment, arhitectura de transport public din București este prost configurată. Avem o companie de metrou deficitară, STB este în aceeași situație, iar orașul este blocat și sufocat de poluare. Un articol din Agerpres mi-a atras atenția. Șeful Consiliului de Administrație Metrorex, domnul Mihai Barbu, declară că în 2022 metroul bucureștean a înregistrat 132 de milioane de călători. Analizând cifrele financiare ale Metrorex, mă îndoiesc de corectitudinea afirmației. Cred mai degrabă că este vorba de 132 de milioane de călătorii și nu de călători. I-ul care face diferența. Ce ar însemna 132 de milioane de călătorii? În România sunt 251 de zile lucrătoare pe an. Presupunând că cei care folosesc metroul o fac de 2 ori pe zi, dus întors dinspre școală sau locul de muncă, și nimeni nu merge cu metroul în zilele nelucrătoare, putem spune că în 2022 am avut cel mult 262.948 de persoane care au utilizat metroul. Asta înseamnă mai puțin de 10% din populația Bucureștiului, având în vedere că mulți utilizatori ai metroului vin din suburbii sau din provincii. Unii se află temporar în capitală și mulți dintre ei utilizează mai multe linii pentru o deplasare. De pe site-ul STB am aflat că STB a avut 489 milioane de călătorii în 2020. Asta înseamnă că mai puțin de 45% din populația Bucureștiului utilizează transportul public de suprafață. Matematic, cel mult 55% din populația Bucureștiului utilizează transportul public de călători. Însă, în realitate, având în vedere că mulți dintre călători utilizează zilnic atât transportul de suprafață cât și metroul și mulți vor utiliza de mai mult de 2 ori pe zi aceste mijloace de transport, sunt convins că mult mai puțin de jumătate din populația Bucureștiului utilizează transportul public, ceea ce înseamnă că mai mult de jumătate utilizează transportul personal. Analizând cifrele din cele 2 tipuri de transport pe care vi le voi prezenta în continuare, se poate constata cu ușurință că deși metroul este mai rapid, este mai puțin utilizat decât transportul de suprafață. Atât metroul, cât și transportul public de suprafață efectuează transport pe distanțe lungi și în multe cazuri concurându-se pe aceiași călători. Doar 2 exemple vă dau. În militari, liniile de autobuz 136 și 336, iar în drumul taberei, liniile 168 și 368. De ce transportul public din București este neatractiv? De ce mai mult de 50% din bucureșteni preferă mașina personală? De la STB am aflat că tramvaiul 1 sau 10, care face cursa pe inelul interior al capitalei, parcurge distanța de 22 de kilometri în 2 ore, deși norma este de 1 oră și 45 de minute. Asta înseamnă o viteză medie de transport de numai 11-12 km pe oră. De condițiile de transport nu vorbesc. Nu știu dacă s-a schimbat ceva în ultimii 12 ani de când am plecat din țară. Autobuzul de pe linia 335 se deplasează 16 km jumătate de la un capăt la altul al liniei în 90 de minute, între orele 16 și 19. Asta înseamnă o viteză medie de transport de 11 km pe oră. Tot de la STB am aflat că autobuzul de pe linia 122 parcurge distanța de 23 de km și jumătate dus întors în 190 de minute, în intervalul orelor 7-9, 14:30, 18:30. Asta înseamnă o viteză medie de transport de 7-8 km pe oră. Deci, transportul local de suprafață îmi asigură o viteză medie de transport cuprinsă între 7 și 12 km pe oră, adică dublul
sau triplul vitezei de mers pe jos, dar mai puțin decât viteza medie a unui biciclist, viteză medie care este undeva în jurul valorii de 18 km pe oră. Nu fac apologia mersului pe bicicletă. Știu că Bucureștiul trece prin 4 anotimpuri și ar fi imposibil de utiliza bicicleta tot timpul anului, iar acest mijloc de transport nu poate fi utilizat de oricine. De la Metrorex am obținut mai greu câteva informații. Magistrala 1 are o lungime de 27 de km, iar durata călătoriei de la prima până la ultima stație este de 48 de minute. Înseamnă că obținem o viteză medie de transport de 34 de km la oră. Magistrala 2 are o lungime de 18,62 km, durata călătoriei de la prima până la ultima stație este de 27 de minute, înseamnă că obținem o viteză medie de transport de 40 de km la oră. Magistrala 3 are o lungime de 20 de km, durata călătoriei de la prima până la ultima stație este de 33 de minute, înseamnă că obținem o viteză medie de transport de 36,2 km la oră. Per total, media vitezei de transport cu metroul bucureștean este de aproximativ 37 de km la oră. Asta înseamnă că este cel mai rapid mijloc de transport în București și cu toate acestea, sute de mii de mașini, poate chiar peste 1 milion, blochează și poluează zilnic capitala. Bucureștenii pierd zilnic milioane de ore blocați în trafic, în timp ce Metrorex este singurul metrou falimentar din Uniunea Europeană. Toate celelalte metrouri din Europa sunt pe profit. La STB, lucrurile stau la fel de prost. Cum facem ca să-i aducem pe bucureșteni în subteran, la metrou, și să eliberăm bulevardele de mașini în care vedem o persoană, cel mult două? Le spunem că metroul e frumos și rapid? Nu, nici eu n-aș fi convins de asta. Dacă de acasă până la stația de metrou trebuie să iau un autobuz, una sau două stații, merg pe jos 10-15 minute până la stația de autobuz. Mai aștept 10-15 minute autobuzul. Merg cu autobuzul 5 minute. Mai apoi, de la autobuz la metrou mai pierd 5 minute de mers pe jos. Deja am pierdut 30-40 de minute. Dacă de la stația de metrou de ieșire și până la destinație mai am de mers cu autobuzul sau pe jos încă 10-15 minute, timpul total de transport ar fi de 40-55 de minute. Și atunci, cel mai convenabil ar fi să renunț la ideea transportului public, să scot mașina din parcare și să stau blocat pe bulevarde în confortul propriei mașini. Chiar dacă, la orele de trafic intens, pot obține o viteză medie de transport de maxim 8-14 km la oră, așa cum ne arată înregistrările Google Maps. Așadar, metroul rămâne campion cu cea mai mare medie a vitezei de transport în București. Transportul public nu este confortabil, dar poate oferi atractivitate prin cost și timpul total de deplasare mai mic. Însă din calculele simple pe care și le face oricine, în acest moment, transportul public nu oferă nicio satisfacție. Probabil că singurii care utilizează transportul public sunt persoanele cu veniturile cele mai mici și este utilizat doar pe distanțe scurte. Însă, ne dorim să-i aducem în subteran și pe cei cu venituri medii pentru a elibera bulevardele și intersecțiile de la suprafață. Soluția este evidentă pentru cineva preocupat de siguranța și fluența circulației sau pentru cineva preocupat de eficiență. Pentru a face transportul atractiv, ar trebui să avem acces la metrou, iar transportul public de suprafață ar trebui să fie concentrat în jurul fiecărei stații de metrou și nu cum este configurat acum, cu linii de autobuze pe distanțe lungi care concurează inutil și neeficient metroul. După cum se poate vedea în imagine, infrastructura de transport cu metroul acoperă mare parte din suprafața capitalei. Acolo unde metroul nu este accesibil, Rahova, Giurgiului, Jilava, sunt disponibile linii de tramvai, a căror eficiență a vitezei de transport ar putea fi optimizată cu semafoare inteligente care să pună verde în momentul în care tramvaiele traversează intersecțiile. Transportul de suprafață cu autobuze ar trebui să fie concentrat în jurul stațiilor de metrou, iar în cartierele unde nu există metrou, în jurul stațiilor de tramvai și troleibuz. Astfel, focusăm harta pe două stații de metrou pentru a înțelege soluția. Fiecărei stații de metrou îi corespunde automat și o stație de autobuz. Ei bine, în jurul acestei stații de metrou ar trebui create linii scurte de autobuz, astfel încât acestea să preia potențialii călători din zona adiacentă și să-i aducă la stația de metrou. În acest fel se creează o facilitate pentru locuitorii acestor zone
de a accesa transportul public mai rapid și mai aproape de casă. Autobuzele ar trebui să fie destinate doar pentru transportul public de proximitate. În acest fel, copiii vor ajunge mai ușor la școală, fără ca părinții să mai utilizeze mașina personală. Persoanele care merg sau se întorc de la piață sau cumpărături, de la centrele comerciale aflate în zona stațiilor de metrou, vor putea transporta bunurile cumpărate fără să mai fie nevoie să utilizeze mașina personală. Persoanele care vor să traverseze Bucureștiul vor constata că este mai rapid să ajungă la destinație cu transportul public decât dacă ar utiliza mașina personală. Costurile de exploatare și funcționare pentru STB s-ar reduce pentru că în interiorul cartierelor ambuteiajele nu sunt atât de frecvente și consumul de combustibil va fi diminuat. Mai mult, eliminarea controlorilor ar putea aduce economii de costuri, fiind posibilă taxarea la șofer cu intrarea călătorilor pe ușa din față, așa cum se întâmplă în toate statele Uniunii Europene și în multe alte state din lume. Cele 2, 3, 4 linii de autobuz care vor orbita în jurul unei stații de metrou vor putea asigura un flux de călători mult mai mare pentru metrou, lucru care va duce la descongestionarea bulevardelor și a intersecțiilor. De pe pagina STB am aflat că STB are în inventar 1534 de autobuze. Toate ar trebui să efectueze doar transport de proximitate. De pe pagina Metrorex aflăm că în acest moment există 63 de stații de metrou, însă cum 7 dintre ele sunt stații comune pe 2 magistrale, putem lua în considerare 56 de puncte de interes pentru transportul de proximitate. Dacă împărțim cele 1534 de autobuze ale STB la numărul stațiilor de metrou relevante, obținem o medie de 27 de autobuze ce pot deservi proximitatea fiecărei stații de metrou. Dacă fiecare stație de metrou ar avea în proximitate 4 linii de autobuz, atunci putem spune că fiecare linie de autobuz va fi deservită de 6,85 autobuze, aproape 7. Pentru un timp de așteptare a autobuzului în stație de 3-5 minute, unele linii de proximitate ar necesita 1-3 autobuze, iar alte linii mai extinse ar avea nevoie de 4-5 autobuze. Calculele exacte se pot face doar analizând în detaliu fiecare zonă de proximitate a fiecărei stații de metrou. Per total, parcul de autobuze al STB ar putea fi redus la jumătate, iar în viitor ar putea fi achiziționate vehicule mai mici pentru aceste linii de proximitate. Și dacă tot vorbim de viitor, viitorul sună electrificat, când veți putea dezvolta microrețele de transport de proximitate cu vehicule electrice. Un autobuz mai mic decât cele existente în parcul STB, dar electrificat, și ar putea încărca bateriile mult mai ușor și mai rapid la o stație de încărcare de pe traseul liniei de proximitate. La orele când traficul de călători este redus, 2 din 4 astfel de autobuze ar putea sta la încărcat și apoi să se schimbe cu cele care au fost pe traseu. Acumulatorii sodiu-ion sunt capabili de încărcări rapide de numai 30 de minute pentru o încărcare de la 30 la 80% din capacitatea bateriei. Cărcotașii care nu înțeleg nimic despre fluentizare vor sări și vor spune că soluția nu este fezabilă pentru cartierele unde străduțele sunt înguste și sunt parcate mașini, că vor trebui create noi stații de autobuze, etc. Străduțele înguste din cartiere pot fi optimizate prin marcaje specifice, crearea de sensuri unice, iar pe blogul meu veți găsi parcările eficiente. Stațiile de autobuz nu sunt absolut necesare pe o stradă cu trafic redus. Transportul public de călători trebuie să fie transportul prioritar, așa că celelalte vehicule pot aștepta în spatele autobuzului oprit în calea de rulare, 1, maxim 2 minute, pentru a primi sau elibera călători. Un marcaj pe asfaltul căii de rulare ar putea desemna perimetrul stației de autobuz. Mai mult, puteți introduce regula hands up, prezentă în multe metropole ale lumii, prin care călătorii de pe aceste linii de proximitate să poată fi preluați și în afara stațiilor desemnate dacă ridică mâna. Oprirea autobuzului și preluarea a 1-3 călători presupune un timp de numai câteva secunde, maxim 1 minut. În acest fel, transportul public devine prietenos cu călătorul, iar acesta va sesiza avantajele și va dori să-l utilizeze. Înainte de plecarea definitivă din țară, vedeam uneori persoane alergând să prindă autobuzul, iar acesta închidea ușile și pleca din stație atunci când persoana ajungea în dreptul ușii.
Rușinos. Domnilor, nu vreau să vă iau nici funcțiile, nici baza de alegători. Aș vrea să profitați de experiența și cunoștințele mele, să obțineți soluțiile corecte pentru siguranța și fluența traficului și să schimbați Bucureștiul. Mă gândesc că într-o zi voi dori să mai vizitez Bucureștiul și mi-ar plăcea să-l găsesc diferit. Pentru fluență și siguranță, domnilor primari, v-am transmis acum câteva săptămâni prin e-mail câteva soluții pe care le puteți citi pe blogul meu. A se vedea paginile trecerile de pietoni, sensul giratoriu, smart giratoriu, parcarea, prioritatea în intersecții și marcajele rutiere. Sectorul 4. V-am livrat soluția pentru poarta de acces în pasajul Unirii. Este aproape bine ce s-a făcut, însă poarta încă prezintă risc mare de evenimente grave. Datorită solidității acestei construcții, acea poartă va mai omorî oameni, pentru că acționează ca o capcană. Este nevoie de o poartă care să nu creeze daune vehiculelor și pasagerilor din interior. În 33 de ani de capitalism, încă nu s-a aflat că trebuie să adaptăm produsele și serviciile pe gustul, dorința și nevoile consumatorului. Ei bine, tocmai acest lucru face ca populația să nu-și dorească serviciile pe care le oferiți și în consecință să le evite, cu rezultatul blocării orașului, cu creșterea costurilor, a poluării, etc. Doar cu oameni care au lucrat numai la stat nu veți reuși să faceți vreo schimbare, pentru că oamenii ăștia nu rezonează cu piața, cu nevoile cumpărătorului de servicii de transport, iar funcționarul public nu poate gândi în termeni de competiție și eficiență. Nu știu de ce, dar simt că încă mai aveți o grămadă de specialiști din aia 15.000 rămași de la PNCCD și o mașină de scris. Dacă veți ști să faceți transportul public prietenos cu bucureștenii, cu siguranță îi veți convinge să lase mașinile acasă. Dacă veți implementa soluțiile oferite, traficul va deveni normal și suportabil. Soluția este grevată de drepturi de autor, dar pot fi contactat de cei care o vor pune în operă. Cam asta a fost. Vă doresc o cooperare interinstituțională de succes care să vină în sprijinul cetățenilor. Să auzim de bine! Mulțumesc tuturor celor care mi-au furnizat imaginile video, Digi24 și canalelor de YouTube 4K Driving și Cezar 210. Linkurile acestor video originale le regăsiți în descriere. Vă mulțumesc pentru like și share. Asta va face posibil ca tot mai mulți bucureșteni să afle că există soluții pentru fluentizarea traficului. Depinde doar de factorii de decizie.